În Psalmul 34, David scria ceea ce v-aș dori, iubită familie, să pot spune. Ceea ce prin harul Domnului am putut să spun și eu când am trecut printr-o asemenea situație. Voi binecuvânta pe Domnul în orice vreme, lauda Lui va fi totdeauna în gura mea. Și pentru că și alții au trecut și alții vor trece, să mi se laude sufletul în Domnul, să asculte cei nenorociți și să se bucure. Eu am căutat pe Domnul și mi-a răspuns. Când îți întorci privirile spre El, te luminezi de bucurie și nu ți se umple fața de rușine. Fie ca privirea voastră să fie spre Domnul și a Domnului spre voi și să-și întoarcă Domnul fața în îndurare spre noi toți. Amin. Amin. Pentru trei, ba chiar pentru patru motive am vrut să fiu astăzi aici, dar nu vi le spun. Și cu siguranță că ați avut și dumneavoastră motive să veniți. Și din cuvântul care s-a citit, vreau să vă spun ceva sub un titlu, Solemnitatea vieții. Apostolul Pavel era la sfârșit de drum și spune lui Timotei, căci eu sunt gata. Nu știu în ce măsură, fratele, s-a așteptat să fie alergarea spre sfârșit. Uneori Dumnezeu ne anunță, alteori nu. Dimineață am avut așa un bit scurt, am avut un glas care a zis, am hotărât să pun punct alergării. Și am spus soției, zic, nu știu, se referă la fratele unde mă duc la mormântare sau la tatăl meu, că este foarte grav bolnav. Chiar dacă noi nu știm când este gata, Dumnezeu a socotit și începutul și sfârșitul. Dar ce frumos, ca la sfârșit de drum, să fii cu lucrarea isprăvită, să știi că ți-ai împlinit slujba și încă bine. E solemnă viața, dragii mei. La sfârșit de drum se încheie tot ce am făcut și nu acum, și nu aici, dar vă da socoteală înaintea lui Dumnezeu absolut de tot ceea ce am făcut. Dar ca să poți să sfârșești calea cu bine, trebuie să dorești asta, să te lupți pentru asta. Apostolul spunea, m-am luptat. Și în fapte 20 cu 24 stă scris, eu nu țin numai decât la viața mea. Pentru că, dragii mei, vă rog să rețineți viața, dacă o trăim pentru noi, o risipim, a spus Domnul, cine își iubește viața o va pierde. Cine o trăiește pentru Domnul o va câștiga. Nu țin numai decât la viața mea, ca și cum ar fi scumpă. N-a avut o viață ușoară, apostol. Ci vreau numai să-mi sfârșesc cu bucurie calea, adică viața de pocăință, de credință și nu numai slujba pe care am primit-o de la Domnul Iisus. Asta și-a dorit toată viața. Și știți cât de mult și-a dorit. Vă citesc și din Filipeni, capitolul 3, unde spunea apostolul, de la versetul 10-11. Vreau să ajung cu orice chip, dacă voi putea, la învierea din morți. Nu că am și câștigat premiul sau că am ajuns de săvârșit, dar alerg înainte, căutând să-L apuc pe Hristos. Fraților, eu nu cred că L-am apucat încă, dar fac un singur lucru. Uitând de ce este în urma mea și aruncându-mă spre ce este înainte, alerg spre țintă pentru premiul chemării cerești a lui Dumnezeu Hristos Iisus. Într-o alergare nu te mai poți uita înapoi. S-a aruncat în această alergare. A trăit viața din plin și la sfârșit a putut să spună, nu sunt gata doar zilele, e gata și slujirea care Dumnezeu i-a dat-o. Am ascultat cu bucurie ce le spuse, puțin l-am cunoscut și eu pe frate. Ce frumos să trăiești o viață activă, nu doar să fii harnic, nu doar să ai rezultate profesionale aici în viață,
și să-ți împlinești mandatul primit din partea lui Dumnezeu. Un frate pe care îl cunosc de mulți ani mi-a spus într-o zi, am avut un vis în urmă cu o lună. A venit la mine un bărbat îmbrăcat în haine albe și mi-a zis, de când n-ai mai prorocit, Dumnezeu a notat și mi-a spus cu număr, nu rețin, câte prorocii trebuiau să fie date prin el și câte dintre ele erau de maximă importanță. Dar acel frate e activ. Și acum, de când cu războiul în Ucraina, a fost până dincolo de Kiev, de mai multe ori foarte implicat. Și a spus acel bătrân care a unsul Domnului în vis, când te vei întâlni cu Dumnezeu, nu te va întreba ce ai făcut, că ai vrut tu să faci. Te va întreba dacă ai făcut ce te-a pus El să faci. Și mi-a zis, frate, e de o lună de cât am visat și vorba asta mă urmărește într-una. Nu te va întreba ce ai făcut, că ai vrut tu, și te va întreba dacă ai făcut ce ți-a spus Dumnezeu să faci. Și apostolul a putut să spună la sfârșit de cale, eu am terminat. Și mesajul său pentru Timotei și al Domnului pentru dumneavoastră, pentru noi toți astăzi este, spune textul acesta, dar tu, și vă rog să rețineți că de aceea am intitulat mesajul Solemnitatea Vieții, nu-l roagă doar ca un părinte, era un părinte spiritual pe copilul lui. Nu doar tata, dragii mei, va ruga, nu doar slujitorii biserici, nu doar părinții voștri. Vă rog să observați solemnitatea. Te rog fierbinte, înaintea lui Dumnezeu, imaginați-vă să fie Dumnezeu de față. Înaintea lui Hristos, la dreapta măririi Fiul Său glorificat, care are să judece vii și morții. Imaginați-vă scena învierii, a judecății. V-am că spune în 1 Timotei, capitolul 5, același lucru, te rog fierbinte înaintea lui Dumnezeu, înaintea lui Hristos Iisus și înaintea îngerilor aleși. Ce poate fi mai solemn decât atât? De față cu dumnezeirea și cu toți îngerii din cer, îi spune să-și împlinească bine slujba. În primul rând vă întreb, conștientizăm noi că suntem sub ochii lui Dumnezeu? Solemnitatea asta nu înseamnă să ne deplasăm noi în cer la Dumnezeu sau la Ierusalim sau undeva, pe valea ta, pe dealul tău, în căsuța ta, în apartamentul tău, în fața lui Dumnezeu, totul e gol și descoperit. Ne vede de aproape. E Hristos la dreapta care a murit pentru noi, s-a jertfit în Golgota. În jur sunt îngerii care îi aduc slavă. Și noi, dragii mei, ar trebui să trăim viața sub privirea dumnezeirii și a cerului întreg. Din nefericire, mulți oameni cred că Dumnezeu nu-i vede. Și trăiesc cum apucă și cum le place. Scrie apostolul aici în text că e o vreme și acum e din ce în ce mai mult pregnant această vreme, când doamnelor le plac lucrurile plăcute. E o vreme, o societate avidă după distracții, după plăceri. Scrie în Daniel la capitolul 5 că împăratul Belșațar a dat un ospăț la toți demnitarii și au adus nevestele. Și în batjocuri au adus de la templul din Ierusalim vasele care le luase bunicul său Nebucadnețar. Să bea din ele, să se distreze, că la distracții fac oamenii cele mai multe păcate. Și Dumnezeu i-a lăsat câteva ore să se distreze, apoi un cap de mână a scris pe perete, cântărit, cântărit, numărat, numărat, cântărit și împărțit. Și a îngălbenit. S-au izbit genunchii, s-au desfăcut șoldurile. Numai un capăt de mână a văzut. I-a chemat pe toți, s-a asistat ospățul. Cine a îndrăznit la noi? Dumnezeu cel atotputernic. Și noaptea aceea i s-a luat împărăția și i-a spus, ai fost găsit ușor,
Nu știu cât a trăit, nu știu, a domnit puțin ce știm din istorie. O distracție care s-a terminat, a spune prematur. Dragii mei, vă îndemn, nu trăiți în plăceri, nu trăiți cum vreți, trăiți înaintea lui Dumnezeu că vă vede. Trăiți frumos ca pentru Dumnezeu. La câtva timp după ce a plecat soția mea la Domnul, am avut un vis. Se făcea că am ajuns amândoi într-o clădire foarte mare. De o parte erau saloane ca de spital. În altă parte era ca o sală de mese. În altă parte niște pătucuri, camere ca pentru copii. În altă parte era așa un local, cum ar fi de adunare. Și eu mă tot miram în vis, ce clădire e asta, ce instituție, aici e și spital, și biserică, și cantină. Și deodată, după ce am vizitat puțin, ne cheamă la birou. Și înmânează soția așa o diplomă foarte mare și ce am reținut între altele, toată era scrisă, tot. Și pe o parte și pe alta. Și spune, v-am chemat să vă mânăm diploma pentru tot ce ați făcut în instituția noastră. Și când am ieșit de acolo, s-a uitat pe diploma și a zis către mine în vis, absolut tot ce am făcut e scris. Dar cu număr notate toate. Și în finalul visului am înțeles că clădirea aceea reprezintă viața. Tot ce faci să scrie. Dacă te-ai dus la spital, cât ai crescut copii, ce ai făcut în adunare, ce ai făcut pentru alții. Diploma ei se scrisese și a fratelui s-a scris. Mie mi-a zis în acel vis, diploma ta încă nu-i scris. Tu încă mai ai devenit aici. Dragii mei, aș vrea să plecăm de la această înmormântare, nu știu câți ani aveți. Am fost undemult la altă mormântare, iar un om al lui Dumnezeu care și-a trăit viața cu folos. Și mi-amintesc de soția mea, dacă am amintit de ea, că le-a spus copiilor, parcă aș fi vrut să fac mai mult pentru Domnul, deși eu nu știu unde ar mai fi încăput. M-a marcat un gând foarte profund și mă uit uneori la oameni, ba chiar și la frați și la surori. În primul rând la oameni care trăiesc fără Dumnezeu, parcă ar trăi viața în ciornă. Viața nu-i ciornă, viața e filă de examen, e solemnă. Și uneori mă uit și la frași, la surori care trăiesc așa, poate lipsind de la adunare, poate permițindu-și glume, permițindu-și să mintă. Dragii mei, vedeți cum stăm acum aici? Și-am terminat cu bine. Și te rog pe tine înaintea lui Dumnezeu, trăiește frumos. Împlinește-ți bine slujba. Nu-i pentru oameni. E pentru Dumnezeu cel atotputernic. Noi operăm cu sufletele oamenilor. Tot ce facem noi are de-a face cu ființe create după chipul lui Dumnezeu. Și îi spune în final ceva, zice, eu am terminat. Te rog solemn pe tine să trăiești. Și spune aici în finalul textului nostru, că va veni ziua judecății și ne va da Domnul o cunună și ceea ce se va întâmpla atunci va fi tot solemn. Ce solemnitate va fi atunci? Să-l vedem pe fratele nostru primindu-și coroana din mâna Domnului Iisus. Să vezi pe cineva care a făcut fapte nascuns, fapte bune să zicem. Pe mamele care și-au crescut copiii. Îmi spunea un frate slujitor spre părinții lui, doar mama a fost pocăită și cu sos nepocăită a născut și a crescut 10 copii. El s-a pocăit pe ultimul, pe pat. Și a avut așa ca o revelație, s-a întors înapoi și a zis ei, măi, femeie, mare răsplată să aveți. Voi care ați născut atâția copii. Dacă un pahar de apă nu rămâne nerăsplătit, cât de solemnă va fi întâlnirea aceea. Așteptăm să se deschidă cerul, să vadă toți că viața a fost solemnă, să vadă toți că pe acest pământ nu trăim la întâmplare. Dumnezeu ne-a dat un timp, ne-a dat o probă, ne-a lăsat o vreme
Și la venirea lui solemnitatea nu va fi numai de o zi. Vom primi poziții împreună cu Dumnezeu pe locuri de domnie pentru vecii vecilor. Amin. Noi știm să povestim doar ceea ce a făcut fratele aici. Dar cine ar ști să spună ce poziție și ce loc îi rânduie Dumnezeu dincolo? Dar dacă va compune mai departe, cum vor fi poeziile dincolo, dragii mei? Poate ne întrebăm uneori, privind la viața lui Iov, de ce l-a încercat Dumnezeu atât de mult? N-a putut să priceapă. Dar vine Dumnezeu și spune foarte solemn, îi spune lui, vrei să nimicești până și dreptatea mea? Și m-am întrebat eu ca om, Doamne, care dreptate? Un om neprihănit să-i moară 10 copii, să se depărteze toți prietenii de el, să-i fie pradată toată averea, inclusiv soția lui să-i fie împotrivă. Și am așa un gând. Dar dacă în împărăția lui Dumnezeu vom vedea pe Iov într-o poziție, să zicem noi, de ministru al lui Dumnezeu. Și să spună cineva, dar de ce este pus acolo? Amintiți-vă prin ce școală a trecut. Să n-așteptați, dragii mei, ca viața să fie nici ușoară, nici distracție. Viața este o luptă. Îi spune între altele, suferă! Și nu doar aici îi spune să sufere. Vă mai spun încă ceva. Într-o noapte, într-un vis, ia Domnul pe o soră și îi spune, ci ieși la soțul ei, hai să vă spun ceva. Și vă spun o taină. Să-mi slujiți, dar să-mi slujiți cu toată inima. Și oricine în jur, orice v-ar face, voi să iertați și să iubiți. Că asta e taina intrării în împărăția mea și taina de a putea sluji toată viața. Când am auzit și eu de acel vis, m-am stat și-a reflectat și a zis, e mare lucru. Să poți ierta și să poți iubi. Și între altele le-a spus, am pentru voi și nu numai pentru voi, locuri speciale în împărăția mea. Dragii mei, nu știu ce poziție aveți aici în localitate. Eu de-a lungul vieții am fost și în posturi mai academice și într-un mediu mai popular. Fie în birouri înalte, fie la oi, oamenii sunt la fel. Dumnezeu ne tratează pe toți cu același soare și ne hrănim toți din același pământ. Dar deasupra noastră tuturora este un singur Dumnezeu. Nu știu ce credință aveți. Nu știu cât de solemn ați trăit. Mai sunteți aici și tineri de când cu lumea internetului ne puteți ascunde. Dar nu de Dumnezeu care vă vede. De aceea vă îndemn astăzi și vă spun tot cum a spus apostolul, că așa e biblic. Vă rog fierbinte înaintea lui Dumnezeu, trăiți frumos. Chemați-L pe Dumnezeu să vă mântuiască sufletele. Și îndepliniți-vă slujba care ați primit-o de la Dumnezeu. Pentru că în final, când se va deschide cerul și va fi judecata, și vor fi repartițiile, când vom vedea și noi ce înseamnă solemn, când înaintea lui Dumnezeu ne vom primi toți răsplata cuvenită. Așteptați ziua aceea? E drept aici, avem suflete dragi, dar toți avem și dintre ale noții care sunt plecați, așa-i? Cum v-a spus, aștept și eu să plece tatăl meu zilele acestea. Cei ce sunt al lui Dumnezeu sunt cuprinși de dorul după Dumnezeu, trăiesc viața de calitate, trăiesc frumos și într-o zi, spunea Domnul, dacă îmi slujește cineva Tatăl, îl va cinsti. Vă doresc să ajungeți să primiți cinste și cunună din mâna lui Dumnezeu. Amin. Și la solemnitatea din cer să fiți onorați. Pentru aceasta vă îndemn să trăiți solemn aici. Și îngăduiți-mi să spun familiei câteva versuri. Lăsați-mă să plec acasă, acum când cerul face semn.
să stau cu Domnul meu la masă, că sunt primit în mod solemn. Lăsați-mă să plec acasă, căci m-am luptat lupta cea bună. Am străbătut prin ceața deasă și acum mă așteaptă o cunună. Lăsați-mă să plec acasă, căci am păzit credința sfântă. Să ajung în patria cerească, acolo unde veci se cântă. Lăsați-mă să plec acasă, că ziua este spre apus, dar în dimineața glorioasă voi fi alături de Iisus. Da, mi-am sfârșit azi alergarea, prin vânt, prin narciță și ploi, ce dulce sună în cer cântarea, vă aștept ca să veniți și voi. Amin.